Binecuvântează-mă, Stăpâne Dumnezeule, ca din inimă să răstesc și eu cu limba mea așa, cerând cu mulțumire binecuvântarea Ta. Cea dintâi învățătură susține, nebunește multe principii, împărțind unicul principiu în lucrări și puteri potrivnice. Ea născocește slujirea la mulți zei, care se dezbină în ea însăși, împreună cu mulțimea celor ce se închină, și se face de râs prin marea varietate a slujirii. Cealaltă învățătură susține, e drept, un singur principiu, dar îngust și nedesăvârșit și aproape inconsistent, fiind lipsit de rațiune și de viață. De aceea cade într-un rău tot așa de mare ca și învățătura de mai înainte, anume în latura opusă aceleia, în ateism, mergând la o singură persoană, principiul unic și socotindu-l ca subzistând fără cuvânt și duh sau străbătut de cuvânt și de duhul ca de niște simple calități. Acesta nu-și dă seama ce Dumnezeu mai poate fi acela care e lipsit de acestea, sau cum se va împărtăși Dumnezeu de acestea ca de niște accidente, asemenea ființelor raționale supuse facerii. Niciuna dintre aceste două învățături nu este, cum a spus, în Hristos. În el este numai învățătura evlaviei adevărate și legea neclintită a cunoașterii tainice a lui Dumnezeu, a teologiei mistice, care respinge ca prin învățătură desăvârșirea dumnezeirii și nu primește comprimarea dumnezeirii ca cea de-a doua. Aceasta ca să nu dezbine dumnezeirea prin înmulțirea ființei, căci aceasta este greșeala elenească, nici să o facă părtimitoare prin reducere la un singur ipostat socotit-o lipsită de cuvânt și duh, sau îmbibată de cuvânt și duh ca niște simple calități, căci aceasta este greșeala iudaică, după care dumnezeirea nu este minte, cuvânt și duh. Învățătura cea întru Hristos ne învață pe noi, cei chemați de har prin credință la cunoștința adevărului, să cunoaștem o unică fire și puterea Dumnezeirii, adică un unic Dumnezeu contemplat în Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, subzistând ființal ca o singură minte necauzată, născătoare a singurului cuvânt fără început, subzistent după ființă și izvor al singurei vieți eterne ce subzistă ființial ca Duh Sfânt. Ne învață să cunoaștem treimea în unire și unimea în treime, nu numai pe una în alta, că nu este treimea în unime ca un accident în ființă sau întors unimea în treime, căci este ființă fără calități, nici ca pe altceva și altceva, căci nu se deosebește prin eterogenitatea firii unimea de treime, fiind o fire unică și simplă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și vrea și în vecii vecilor. Amin.